has mangiato una e senta mega camber, che ești generozicoso. No, haide-o moști. Bună ziua! Bine ați venit! Am dorit și noi, am auzit, sunteți faimoși de fapt pentru cașul dumneavoastră și am vrea să facem un schimb de doze de Pepsi. Dacă ne dați ceva de mâncare, orice. Toată plăcerea. Noi avem aici un pachet de 6 doze, dar să știți că putem să negociem. Atunci eu vă dau. Vi se par ok 6 doze? Ok. Da, da. Bun. Pot să intru? Da, da. Uitați, din partea noastră. Și acum să vedem și noi bunătățile. Nu, să nu uităm din partea noastră. Oh! Păi cum facem o degustare sau? Și de gustare și de orice. Vai! Și ce bine miroase! Îmi tăiați și mie un pic să gust? Du-te acolo, Victorie, și dă-mi coace, că filmezi. Nu i-am dat cu cuțitul flori cu... Nu le mai lua pe ele. Vrei să apă treia, Victorie? Nu le mai lua pe ele. Vai! Ce fain. Vai, ce bunătate! Ce l-ați gustat. Eu iau că am poftit prea tare. Mulțumim mult de tot! Eu și pâine. Foarte bună. Mulțumesc! Aparat. Pe gata, mai filmăm? Nu mai filmăm.